Protocolul politic semnat recent și la nivel județean între reprezentanții organizațiilor PSD și Partida Romilor Pro Europa este privită cu încredere și în perspectiva proiectelor care vor trece prin Consiliul Local Municipal Târgoviște. În calitate de lider al grupului USL din Consiliul Local Municipal Târgoviște și de președinte al organizației municipale a PSD Târgoviște, salut și eu încheierea protocolului cu Partida Romilor. Dacă este cineva care aștepta acest protocol în structura administrației publice locale, eu sunt unul din cei care așteptau cel mai mult încheierea acestui protocol. Cu privire la posibilitățile de colaborare, domnul Păun a fost foarte clar când a exprimat modalitatea în care se va colabora între aleși și Partidei Romilor pe listele PDL sau independent și aleșii Uniunii Social Liberale. Dacă aceștia aleși ai Partidei Romilor se vor emancipa, să spun, de direcțiile de partid ale Partidului Democrat Liberal, atunci este în ordine, nu trebuie neapărat să sprijine o poziție a Uniunii Social Liberal, ci trebuie să sprijine acele proiecte care sunt într-adevăr necesare comunității locale.